Domnilor și domnilor, bine v-am găsit la jurnal. Iată care sunt, pentru început, cele mai importante titluri ale zilei. Un băiețel de 4 ani a fost victimă unui accident rutier. A fost transportat de urgență la Târgu Mureș cu un elicopter SMURD. Un bărbat și-a ucis sora în bătaie. Conflictul de la spitalul din Năsăud încă nu s-a încheiat. Au început zilele Becleanului. Un copil de 4 ani a fost lovit astăzi de o mașină în timp ce se juca în fața casei. Starea gravă a micuțului i-a determinat pe medicii bistrițeni să apeleze la colegilor de la SMURD. Băiatul de 4 ani care a fost lovit astăzi de o mașină pe strada Toamnei a fost transportat de SMURD la Târgu Mureș, datorită faptului că starea acestuia s-a agravat. Deci am fost solicitat să transportăm la elicopter pentru a fi transportat la Târgu Mureș. Un pacient cu un traumatism cranian, comoție cerebrală, o plagă parietală la nivelul scalpului și un colabare a unui plămân. Ce șanse credeți că are? Rezervat, nu știu. Din declarațiile poliției reiese faptul că băiatul a dorit să traverseze strada, însă a alunecat pe carosabil, luând prin surprindere pe un conducător auto care nu a putut evita impactul. Declarațiile medicilor sunt rezervate în privința șanselor de supraviețuire ale băiatului. Și-a omorât sora în bătaie. Este isprava unui bărbat de 39 de ani din Fântânița, care a mai fost condamnat pentru omor. Nici măcar medicii de pe ambulanță nu au putut o salva pe tânăra de 21 de ani, care a murit în drum spre spital. Din Reghin. Ca șocant ieri după masă în satul Fântânița, polițiștii au fost chemați să intervină pentru a aplana un conflict între un bărbat și sora lui. Între timp a intervenit și o a treia persoană care a dorit să îi despartă. Este vorba despre sora celor doi. Cuprins de furie, bărbatul a bătut-o până a lăsat-o fără suflare. Din cauza unor neînțelegeri legate de anumite daune provocate de niște copii, acesta lovind-o cu palmele și pumnul peste față. Între cei doi a intervenit o altă soră de-a lor, având intenția de a plana conflictul, însă fratele celor două femei, cuprins de furie, i-a aplicat și acestea mai multe lovituri cu palmele peste cap. Aceasta s-a dezechilibrat și în urma căderii s-a lovit la cap și a decedat. În cauză se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de omor calificat, cu autorul în stare de reținere pe timp de 24 de ore, urmând ca după efectuarea necropsiei și stabilirea cauzei morții, în funcție de aspectele noi apărute, încadrarea faptei să fie schimbată în omor deosebit de grav. Vreau să menționez faptul că bărbatul a mai comis un omor și a fost condamnat la 10 ani închisoare în 30.06.1993 de către Tribunalul Bistrița Năsăud. Acesta a fost eliberat în 4.09.1998, având un rest de executat de 1.323 de zile de închisoare. Făptuitorul urmează a fi prezentat la Tribunalul Bistrița Năsăud cu propunere de arestare preventivă. Tânărul de 31 de ani este cercetat în acest moment pentru omor calificat, însă se așteaptă ca în urma definitivării cercetărilor fapta să fie încadrată ca omor deosebit de grav. În continuare, acuzatul va fi înaintat Tribunalului Bistrița Năsăud cu propunere de arestare preventivă. Accident pe Bulevardul Independenței. Actorii implicați au fost un tânăr scutăriș și un conducător auto. În urma impactului, băiatul a fost transportat de urgență la spital. Conducătorul autovehiculului spune că vinovat pentru cele întâmplate este tânărul care conducea mopedul. Din nefericire, acesta din urmă a ajuns la spital. Da, circulam pe banda pe prima bandă. După ce am trecut trecerea de pieton, bineînțeles, la trecere am încetinit. După ce am trecut trecerea de pieton, am semnalizat dreapta să iau o persoană și, nu știu, scuterul a venit din spate cu viteză mare. Am încercat după aia să fac stânga să le vii, dar n-am mai avut, m-a croșat partea asta dreaptă. Ce-a pățit cel de pe scuter? Păi s-a lovit un pic, s-a zgâriat puțin, pe la picior, pe la mână. Din cercetările efectuate până la această oră rezultă faptul că în urma accidentului au fost avariate ușor încă 3 mașini. S-a întâmplat o coliziune între un autoturism și un ciclomotor. Conducătorul ciclomotorului este transportat la spital pentru investigații. În urma acroșajului a rezultat mai multe avarii la cele două implicate, inclusiv încă 3 mașini care erau parcate în zonă. Cine a fost de vină? Cel cu mașina sau cel cu motocicleta? Deci, în momentul de față, efectuăm cercetări pentru a stabili acest lucru. Nu putem să ne pronunțăm încă până nu avem declarațiile martorilor și toate probele necesare. În jurnalul de luni vom reveni cu amănunte despre starea tânărului rănit.
Din nou nemulțumiți. Este vorba de personalul Spitalului Orășenesc Grigore Trifan din Năsăud. După ce se credea că s-a ajuns la o înțelegere, câțiva angajați ai spitalului au ieșit din nou în curtea acestuia pentru a protesta. În urma intervenției făcute de prefectul Cristian Florian la Spitalul Orășenesc Grigore Trifan din Năsăud, conducerea spitalului a ajuns la un acord, toată lumea fiind mulțumită. Acest lucru ni l-a confirmat chiar prefectul Cristian Florian într-un interviu acordat în exclusivitate pentru ASTV. După masa acelei zile însă, aproximativ 30 de asistenți au ieșit în curtea spitalului pentru a protesta. Motivul? Asistenții sunt nemulțumiți de programul impus de conducere și anume de faptul că lucrează 8 ore cu 16 și nu 12 cu 24. Pentru că prefectul Cristian Florian nu se afla în județ, a fost contactat telefonic pentru a vedea ce părere are despre acest protest și ce măsuri va lua pentru a rezolva noile probleme apărute. Deci în urma ședinței de miercuri dimineață pe care am avut-o cu cei din conducerea Spitalului Năsăud, cu membrii sindicaliști, am ajuns la un consens, adică acel protocol pe care l-am semnat în urmă cu două săptămâni va fi până luni pus în aplicare de conducerea spitalului, iar personalul de acolo va fi de acord cu programul normal de lucru de 8 ore, programul de 8 cu 16. Și cum explicați această nemulțumire a lor? Reprezentanții sindicaliștilor au spus că este un program imposibil de pus în aplicare. Dar am căzut cu toții de acord că cei din conducere își asumă acest program normal de 8 cu 16, iar dacă în anumite secții se constată în următorul timp, următoarea săptămână, două, trei, următoarea lună, că apar deficiențe de activitate, atunci se va putea interveni, iar punctual acest program de 8 cu 16 să fie schimbat cu un program de 12 cu 24. Disputa dintre sectorul bugetar și cel privat devine din ce în ce mai aprică și la Bistrița. Mulți oameni de afaceri bistrițeni condamnă salariile mult prea mari ale bugetarilor, dar și modul în care anumite instituții sărăcesc bugetul de stat. Ministrul Marian Sârbu a vorbit ieri la Bistrița despre necesitatea menținerii dialogului social pentru a avea o societate care să funcționeze cât mai bine. Însă atunci când dialogul deschis între ministru și oamenii de afaceri bistrițeni a început în cadrul ședinței de joi, problemele și disputele nu au întârziat să apară. Cei din sectorul privat acuză dur salariile exagerate ale bugetarilor și insistă că numărul lor trebuie redus. Președintele PSD, Emil Radu Moldovan, a declarat că guvernul ar trebui să aibă grijă de sectorul privat și a adus în discuție cele 9 milioane de euro promise. Cu toate segmentele sociale, de la patronat, agenții economici, administrație, deconcentrate, sindicate, asociații profesionale. Dar mi-am asumat acest risc, m-am lăsat pe maturitatea dumneavoastră că întâlnirea noastră de astăzi nu se va transforma într-o dispută între sectorul privat și cel bugetar. Putem o rezolvă, noi putem să lăsăm pe domnul ministru la bioră și ne batem noi aici care e stânga și care e dreapta, sau care e bugetarul și care e privat. Dar aș vrea să vă spun ceva, domnule primar, cu riscul de a mă supăra sau de a mă atrage o